o dușă ghem de ăsta, o zis că atât ai de sănătos, nu știu grei românește, dar tot mă înțeleg eu și cu străinii, mai mult sămne, mai mult. Dar mă obișnuiesc și îmi și place cu ei. Și o zis că e tare sănătos la, așa la picior, să ție ghelină, că lâna e sfântă. Deci poți să nu speli haina, să nu speli asta, două zărdei, că nu se împuțește ca altfel de material. No, oricum e bun și doctorul spune că când îi vezi pe femei mai bătrâne, le dor așa, coloana, noi să zice cruce. Și dacă pui așa de lână, atunci tare repede strece. No, și poți să știi că și la picior, când îi fac tură la picior, încă-i bun așa de lână să pui și cu ce știu ce știu. Nu, doctorul vrea să pui cu urină și așa de lână și bună lână.